Bun, ce mă duc jos. bun, noi acum suntem pe Murder Mystery, prea multe chestii de vorbit. Ce se... You are the murder. Ok, deci, cred... Eu sunt inocent. Bă, de-abia am jucat un meci acum și era murder și iar am picat murder-ul. Așteaptă, Bă, Ștefan, așteaptă, tu m-ai văzut? tăceți puțin. Deci, ce trebuie să faci în jocul ăsta? Efectiv, cine... Face timp. Bă, Cineva de la este marderul. Mă, tăceți puțin. Cineva e marderul, adică ucigașul. Și trebuie să omoare supraviețuitorii, adică inocenții, ceea ce sunt eu, că scrie. Și eu. Este un șerif sau detectiv care trebuie să omoare marderul. Și din câte de când a spus și Melon este marderul, deci... Da, bă, și i-am dat lui Gabriel în avans de 5 secunde. Să fugă. L-am văzut. Pe Ștefan. Serios, că ai văzut că ți-am scos cuțitul în față. Cristi, tu ce ești? Gabi. Ce? Doi Detectiv. goli. Sunt un detectiv. Serios? N-am spus de 13 ori că sunt inocent. Cristi, te-am văzut acolo sus. Știu. Coboară. Nu. Eu stai că vin eu sus. Dacă mă știu cum. Pe o scară. Am- Ce? Cine m-a omorât? Să știi că poate să arunce cu cuțitul. Dar nu l-am omorât eu. Tu mă uci! Cristi! Haide, frate! Te-am aruncat, și tu ai zis că ar poți să arunci. Fugi. Bă, Hai pe BRB. bă, e interesant. Păi frate, dacă mardorii BRB? Dar pe mine nu mă mai spawnează. Păi da, ai murit odată. Știi ce? O să pun pauză. Bine, haide. Bun, și continuăm. Și Ștefan, cu cine ai vorbit la telefon? Cu traficanți de droguri? Da! Ne dai și nouă? Nu, stai, îmi pare rău, că a zis că am sub minimum 10 ani. Ban... Bă, bune. Așa a zis! Nu A prea spus avem. că mi-a făcut test și că am minus 10 ani. Ai minus 10 Oh, ani? uite-l pe Ștefan aici, mă, uite câte copii sunt jos. Ah, s-au zis ce stai între ei. Uite kill-uri face ăsta. Ah, Da, Arcu? i-am câștigat odată ca și murder. Ah! Nică! Salut băieți, ce faceți? Op, op, Ăia toți acolo. Te-au văzut? Du-te și bate. blocat. Ah, op, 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 op. Vin. A luat arcul și l-a băgat. A Da, luat... tu poți să zici că eu nu mai mergea, eu nu mai mergea să merg, deci îl omoram. Nu mai mergi. Băi, e șmecher, hai, mai intrați, că-mi place Da, acum. dar mă blocasem, bă, și era șomar. De ce fix acum îmi place mie Murder Mystery? Că ți-am zis că nici n-ai încercat. Ba da, am mai jucat odată și nu prea mi-a plăcut, dar acum... Inocent. Inocent. Dar știi că nu prea mai sunt locuri de ascuns, numai unul. În caz de vezi așa un fel de mini bucătărie, vină un coare pe de acolo, fiindcă eu sunt aici. Te văd, hai. Eu știu un loc de ascuns. Aici. Eu știu un loc de ascuns, dar nu cred că o să-l zic. Ah! Aulu. Cum am făcut, bă? Bă, e un murder lângă mine, e un murder și a dat cu sabia în mine, mersi. Nu, bă, hai să nu-i spunem care e marderul. Ba da, spuneți-mi. Că eu v-am spus altă dată. Ce puțin nu știu. Bă, e căhăană. E un Alex. Sau Ragen. Regen, 54. E Alex, A, e ce Alex, cele. Da. e Alex. Eu am murit. Bă, ia uitați-vă unde m-am ascuns eu. E urât locul ăsta. O să Cine dau a răs? teleport. O, șmecher, bă. Bă, vezi că ne putem vedea cât timp suntem fantome, ce faci? Ce faci bine? Ce bine. Bă, la bani. Bă, eu vreau aici. Eu vreau. Cristi, dar închide ușa. Trebuia să te ascunzi de ușa. Și ce de sus? Și eu sunt la baie să... Aoleu. Nu contează. Salut, Cristi, te văd prin gaură. Pica. Baie.
Unde sunt mă ăștia? Hai că am chef de acțiune. E chef să fac. Acțiune, acțiune. Pe regele lor mai e și unul. Da, unde-i? Ca să știu exact. Trebuie să fie Acum e la birouri. Birourile alea multe. Ia acum într-un fel prezint niște locuri de ascuns. Locurile mele. Da, uite, da, eu mă uit la Cristi. Pe. Cristi, dă-i pe cutie, Pe cutie, pe foaie, mă, dar nu mi-apare decât dacă ești spectator. eu. Pe cutie, vreau să fiu și eu marder, frate. Asta ești nebun, iubesc mapa asta. Îmi place locul ăla în care poți să faci gaura aia, mai știi Cristi că te opticai tu că mureai acolo? Da, mă, da, chiar și dacă o atingi sau... Câteodată, da. A, Bă, ce? vreau să fiu iarăși inocent. Inocent. Ce? Sau mardă. Mie-mi place locul ăsta, fiindcă poți trage manetă când Vin lângă vrei. tine, Cristi, vin lângă tine. Uite ce faci aici. Bă, dar îi să spui alt skin, că nu prea te... Vezi că mor dacă cazi acolo. Dacă cazi, da, mă rog. Serios? Da. Pe aici. Nu prea vreau să fac parcurul ăla. Hop! Eroina, wop wop, eroina, wop. Am făcut parcurul ăla Copyright strike. Lac! Frate, eu am făcut parcurul de sus, sunt foarte sus acum. Mă, eu ți-am dat ract. Bă, Cristi, așteaptă-mă acolo la parcur, că vin acum. No thanks, mă duc într-un loc secret. Am picat. Ce-mi place de tine. Mamă, dar ce... Dar bine făcute astea. Wop, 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 wop. Ce asta mai e copyright? Oh, frate... Ce? Wop, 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 wop. Oh, Cristi, stă nu. pe ușă. Bă, dar nu mă mai găsește. Și dacă deschide ușa, uite așa... Uite, stai puțin. Uite, deci dacă deschide ușa, știi cum fac? Run! Bum! Să știi că ai dreptate. Da, nu uita că el poate să arunce cu cuțite. Da, dar dacă mă prinde, că mă duc repede pe colț, așa. Run! Ce sabie ai? Bum. Da, dar tu vezi ce bine sunt făcute? Mhm. Nu prea vreau să mă duc după arc. A, cred că Mardorul vânează arcul. Vânează. Wop, wop. Bă, uite ce troll! Bă, Gabi, ia uite puțin. Și fac asta. Moartă nu-i unul! Bă, m-a omorât! Oh, nu. Am picat în voi, știi? Zain, îți face trollul meu? Ai murit, Ștefan, ce faci, bă? De bine, bă, mă duc să mă uit la mardere. Du-te pe ăla, cu ăla X blank. Ăsta-i marderul. Nu e X blank, e B blank. B blank. Nu mai știți să citiți. Păi nici măcar nu m-am uitat. B blank e T. B blank e T. Nu cred. Și voi vedeți unde sunt. O, arată la arcul. Unul în albastru, mai sunt doar 3, să știți. Pe 30 Ba cu nu, mai sunt doi. 2 inocenți. Da. Băi, eu pot să stau aici toată ziua, știi, să fac așa un troll. Dar nu prea aș vrea. Ce să-i confirme? Castraveți, nu știu. Bă, voi ați văzut că au apărut oreo din aia mai subțiri? Da, crispy. Mâncat. Am mâncat. Dar sunt mai bun ca aia normale, adică au mai puțin cremă. Da. Mie- Bun. Au mai rămas mai eu și are și un minut. Bă, cred Dar că... le poate vedea mai ușor acum. Ba nu. Rip Cristi. Ba nu. Adică are o Ce-i bus... părău? Ce-a Bă, găsit? stai aici. What? Bă! Hai, dă-i pe foită. Mă, știi ce? Stai că pun pauză. Gata, ne-am băgat deja. Bun, și cred că m-am jucat doar vreo 3 runde. Că Mișcăm vreo 10.000. Nu, încă vreo 5. Că știi că îi filmez acum. Ce sunteți? Iarăși inocent. Inocent. Ce și așa
cu skill inocent, cam ziceți. Tu ce Și ești? nu mai eu să fiu inocent. Ștefan, tu ce ești? Mardor! Da? Nu are cum. Ar fi fost culmea să mai pic încă o dată Mardor, nu? Eu am picat de o dată de 3 ori la rând. Bă, acolo e parc. Cristi, așteaptă-mă că vin să după tine. Cristi, hai că mă urc și eu aici, pe sus, băiat. Salut! Eu, primul! Bum, am făcut parcurul. Bă, vezi? Și stă mai. Și fac piciorul în gură. Haide! Vreți? Vreți un Coca-Cola? Mamă, ce loc bun de ascuns am găsit. Nu, e aici. Aici. Bă, ăsta cumva are un cactus. A, nu credeam că are un cactus pe tricou. Păi chiar ăla e cald. Ba nu, ăla e un fel de creeper. Uite aici, aici. Bun loc de ascuns. Cristi, întoarce-te înapoi în găurica aia. Stai că eu mă duc cu teleportorul. Bă, vină încoace, Ștefan. În spate. Să Cristi, vină în găsesc... spate. Stai să găsesc un teleportor. Hai, mai ești unul. Păi nu e marder. De unde știi? Eu am 3 gold. Vină. Am Vină două, după dar mine. Vină după mine. Uite aici, uite aici. Deci intrăm pe aici și te bagi aici. toată lumea știe. Dar du-te în parte. A, eu de-abia n-am. Bă, eu mă duc cu teleportorul, dacă vrei să vii și tu mă anunți. A, gata, în Deci- sfârșit. Da, vreau să vin și eu. Nu încoa. Intră. Am intrat. O, mamă. Bă, deci unde erați voi? Deci practic unde erați voi acolo? V-ați văzut? Am văzut care e marderul. E, stai că vă spun imediat. E Mai am un gol. Timoha 197. Timoha. Hunting. Timoha. Aha. Hai că mă teleportez. Timoha, aha. E Timoha. Gata, m-am teleportat. Nu cad după mine. E Nu, numai voi ați rămas și ăsta păzește Bă, ia arc, ia arc, ia arc! Ăla-i, uite. Vezi că poate să arunce cu cuțitul, trebuie să iei arcul. Bă, momentan lasă-mă. Îmi zici dacă vine. Vine. Tran. Ești rip. Ești rip. Ești rip. Ți-am zis Hai, că... bă, frate. E puțin creepy jocul ăsta. Creepy. Da, bă, adică trebuie să fugi de ăsta. Vezi că te ia pe la spate. Bun, deci cam asta a fost tot. Like și toate celele. Pa.